Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit! Haideți să vedem cum va fi perioada 1-8 iunie pentru cei din zodia Leu. Hai să vedem cum va fi perioada 1-8 iunie pentru cei din zodia Leu. Hai să vedem cum va fi perioada 1-8 iunie pentru cei din zodia Leu. Hai să vedem. Aici, pentru perioada 1-8 iunie, pentru cei din zodia Leu, se conturează ca o perioadă cu mișcare, clarificare, dar și unele teste. În carieră, ai șanse foarte mari să primești recunoaștere pentru munca depusă recent. Ești într-o fază de extindere, poate ai început proiecte noi sau idei mari și îndrăznețe. Acum este timpul să-ți afirmi locul, să-ți iei spațiul profesional și să gândești strategic. Cineva te observă și nu oricum, ci cu respect. Așa că nu te sabota cu modestia falsă. Fă pași și ieși în față. Cere ceea ce tu meriți. Nu te mai mulțumi cu ce ți se oferă. O perioadă foarte, foarte frumoasă pentru voi din punct de vedere al carierei. Dar hai să vedem și din punct de vedere financiar. Acest plan al financiarului, pot să spun că aveți un control și o frică de pierdere a finanțelor. Vă doriți ca mereu să aveți atașament de siguranță din punct de vedere material. Poți avea o tendință să strângi bani, să fii prudentă, dar să te simți totuși nesigură. Poate simți că dacă îți permiți să te relaxezi financiar, totul se poate prăbuși. E bine să iei lucrurile mai cu calm. E în regulă să economisești, dar ai grijă să nu cazi în mentalitatea de lipsă. Banii sunt o energie, așa că lasă-i să circule, înțelept și nu cu frică. Cu cât trăiești mai mult în frică, cu atât o să simți senzația lipsei banilor, chiar dacă tu îi ai. Din punct de vedere al sănătății, această carte arată o disociere între minte și corp. Poate ești în negare față de ceva ce corpul tău îți semnalează subtil. Poate că nu-ți asculți intuiția suficient sau îți forțezi propriile limite, sperând să nu cedeze ceva. În cazul vostru, sănătatea mentală și odihna sunt esențiale acum. Dacă ai de luat o decizie legată de sănătate, pe care o cam tot amâni, a venit timpul să o iei decizia. Fă-ți o programare, fă niște analize și, dacă este necesar, și un tratament. În iubire, trecutul se reactivează. Fie un fost partener revine, fie tu regresi ceva sau idealizezi un moment din trecutul tău. Atenție la iluziile emoționale, indiferent că e doar o amintire, indiferent că revine o persoană.
Dacă ești într-o relație, poate exista un moment de conexiune reală și chiar o celebrare. Dacă nu, poate apărea cineva cu care să simți o chimie profundă și un sentiment de acasă. Cel mai frumos sentiment lângă o persoană. Dar totul atârnă de o alegere. Poate între două persoane sau chiar două direcții, două moduri de a iubi din frică sau de încredere. Este posibil aici, chiar dacă întâlniți persoana potrivită pentru voi, chiar dacă întâlnești acea persoană care îți dă sentimentul de acasă, se poate întâmpla să locuiască în altă parte decât unde locuiești tu și să fie nevoie să faci o mutare. E clar că depinde de tine dacă faci mutarea și rămâi cu această persoană sau lași persoana să plece, pentru că ai frica de schimbare a direcției. E clar că trebuie să faci o alegere între confortul familiar sau necunoscutul care te provoacă să crești. Surpriza perioadei pentru voi e clar că aduce energie, pasiune, curaj, impulsuri neașteptate. Poate apărea o oportunitate de călătorie, o aventură spontană, un flirt intens sau un proiect care te aprinde. Ai grijă doar să nu acționezi impulsiv, ci cu centrul tău activ. E bine să nu mai stai pe stagnare sau să nu mai stai pe margine și să spui da experiențelor care te trezesc la viață. Voi ați muncit în tăcere, ați așteptat validare din partea celorlalți, dar acum nu mai este vorba despre cum te văd ceilalți, ci despre cât de curajoasă ești să te afirmi, să decizi, să simți și nu îți mai trăda intuiția. Tot ce ai căutat la alții, de fapt, este în tine. Trebuie doar să îți dai voie. Voi, în această perioadă, trebuie să știți că chiar dacă nu toată lumea te poate iubi, dar toți te pot respecta. Dacă simți că cineva te ignoră sau te tratează rece sau cu indiferență, nu mai căuta iubirea acolo. Tu ești leu, tu nu cerșești afecțiune, tu o emani. Dacă cineva nu vede, e orbul, nu tu ești invizibila. Puterea ta, mă scuzați, nu stă în control, ci în autenticitate. Leul, când e rănit, devine rigid, defensiv, se închide și își pierde lumina. Este timpul să-ți amintești cine ești tu când ești liberă și fără frică. E momentul să renunți la măști, dacă le-ai avut. Lasă oamenii să plece dacă nu pot face față adevărului tău. Pentru că energia ta e una magnetică, dar trebuie să alegi cu înțelepciune unde o investești. Ai o lecție de foc și anume curajul de a-ți trăi dorințele. Nu te mai reprima. Dacă vrei o schimbare, fă-o. Vrei iubire adevărată? Nu accepta substituite. Vrei să pleci dintr-o relație sau un mediu toxic? Fă-ți bagajul energetic acum. Ți se recomandă să fii sursa propriei tale lumini. Nu aștepta pe nimeni să te vadă când tu te onorezi. Lumea începe să răspundă altfel. Așa că
Aici nu vorbim despre magie, vorbim despre o energie pozitivă și clară din voi. Eu cam atât am avut de spus și pentru voi. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă. La revedere!